În timp ce Cezar era venerat de mulți, alții îl considerau un pericol pentru Republică. Se credea că asasinarea lui era singura cale de a salva Roma. Pe 15 martie, anul 44 înainte de Hristos, Iulius Cezar, liderul care transformase Roma într-o superputere, a fost asasinat de un grup de senatori conduși de Brutus și Cassius. Temându-se că Cezar devenise prea puternic și că amenința Republica, conspiratorii l-au atacat în curia Pompei, sub pretextul unei petiții. Lovit de 23 de ori, moartea sa nu a salvat Republica, ci a dus la haos și la instaurarea Imperiului Roman sub Augustus. Asasinarea lui Cezar rămâne un simbol al trădării și al fragilității politice. Astăzi, Iulius Cezar rămâne un simbol al ambiției nemărginite, dar și al fragilității umane. Povestea continuă să inspire și să fascineze.